Avaria care s-a produs în noaptea zilei de 7 septembrie se datorește în primul rând tovarășilor din conducerea sectorului 3 care nu au făcut verificările necesare. Când am văzut că se întrerupe apa, l-am chemat pe maestru Iftode. Pe tovarășul inginer Zimnicianu nu l-am găsit. Era probabil plecat la o partidă de cărți, cum mai obișnuiește. Da, erau în tură tehnicianul Guguianu și operatorul Lică Tuțea, care a fost angajat într-un post de răspundere fără să aibă calificarea necesară. Atunci se pune întrebarea, inginerul Zimnicianu, care e profesor și la cursul seral, de ce l-a angajat pe acesta? Anumiți tovarăși, din motiv că au un sentiment de simpatie sau altfel, tolerează în serviciu oameni care nu corespund. Eu o iau. Unde mergi, frumoasă? Spre combinat. Lucrezi acolo? Da, sunt operatoare. Ați avut parcă la sectorul 3 un pic de bucluc, nu? Nu cine știe ce. Așa am mai avut și altele, dar dacă muncești... După părerea admitare, cam cine tot încurcă treaba pe acolo? Ei, sunt fel și fel de oameni, nu știți? Nu prea se înțeleg între ei? Uneori se prea înțeleg. Sunt o gașcă. Tovarășul Matei e sub influența tovarășului Lăzăreanu, care are un cuvânt greu, fiindcă tovarășa Mimi Lăzăreanu, soția lui, lucrează la cabinetul tovarășului Băcescu. Și un anume inginer Zimnicianu. Cum se comportă? Știu. E simpatic. E în vorbă cu o fată de la poștă, Magda Tuțea. Frate Solică Tuțea îi face curte unei prietene de ale mele. Erau în tură tehnicianul Guguianu și operatorul Lică Tuțea. Zimnicianu locuiește chiar la unchiul lui Lică și Magda Tuțea, Nealambru. Un chițibușar atât de afurisit că Lică nu l-a mai putut suporta și a plecat de acasă. Și dumneata? Cine ești? Mă numesc Dobrița Ghenea. Dar de ce mă întrebați? Cu cine lucrezi? Eu? Da. Cu o tovarășă inginer foarte a dracului. Cred că e cea mai a dracului din tot combinatul. Lidia Dumitru. Dar de ce e așa de-a dracului? Are necazuri? Nu-i căsătorită? A fost. Zice-se, dar bărbatul s-a prăpădit și ea s-a făcut foarte aspră, nu poți să te pui cu ea. Dar pe dumneavoastră pot să știu cum vă cheamă și de ce mă tot... Îți face mizerii? Păi îmi face, sigur. Dar nu-i port pică, le face la toți. Și iubitul lui ei? Păi lui nu prea, că n-are. Dar de ce e așa de urâtă? Ba nu, când se îmbracă arată chiar bine. Îi dă mâna. Zice lumea că se ține cu un străinache, un refegist sau cam așa ceva. Are și mașină. Dar tot nu mi-a spus cum vă numiți și cu ce ocazie. Ne bucurăm că ați venit. De altfel știam că se va propune o nouă cercetare tehnică. Da? Și nu numai tehnică. Aici s-a analizat. Odată, cu răspundere. S-au tras concluzii. Dar poate că la minister au ajuns și alte păreri. În orice caz avem încredere că veți descoperi și lucruri bune. Știm că sunteți un om obiectiv dintr-o bucată. Așa ne-a spus tovarășul ministru. Tovarășul Chiroiu din biroul organizației de bază a combinatului o să vă dea tot sprijinul, ca și ceilalți tovarăși. Nu doriți să poftiți mai întâi pe la cameră să vă cazați? Da. A venit ancheta dumnealui? Mă numesc Moroianu. Fără îndoială o să ne cunoaștem mai bine. Inginerul Moroianu a fost promovat acum 2 săptămâni, în locul inginerului Zimnicianu, care a fost retrogradat. Retrogradat? De ce? A fost o ședință în care el a fost acuzat că a împiedicat producția nu știu ce sector. Cine a putut să spună asta? Mai mulți. În primul rând tovarășul inginer Moroianu, care nu poate înghiți. Dar și tovarășa Lidia Dumitru l-a acuzat. Lidia Dumitru? De ce? Tovarășa Lidia Dumitru este gata să acuze pe toată lumea. Nu știm ce-i cu femeia asta. Uitați-l pe tovarășul inginer Zimnicianu, acela pe bicicletă. Mai încet, mai încet. Doriți să-l chem?
Nu acum. De fapt, ce fel de tip e Zimnicianu ăsta? N-ar fi băiat rău. Muncește. Însă cam de capul lui. A avut parte și la accident. Băiatul care a lipsit de la pompă, Licătuța, era din sectorul lui, angajat chiar de el, omul lui, cum se spune. Dintr-un fleac a stat între combinatul, s-au pierdut sute de mii de lei. Ce a hotărât ce meu? L-au dat afară? No, l-a apărat Zimnicianu. De ce? Pentru că ar avea unele combinații cu Sursa? Cu Magda Tuțea? De unde știți? De fapt, sunt cam doi copii fără căpătâi. I-a crescut un unchi de-al lor, Lambru, maestru electrician, acum pensionar. Cam suci și ăsta. I-am spus tovarășii Zimnicianu. Nu o să ție treaba la pompe. Însă s-a încăpățânat. S-a luat după un neisprăvit. Licătuțea? Licătuțea, însă nu strică el. Unchiul său, Lambru, strică. Își vâră nasul peste tot, deși e pensionar. Însă e băzdăcos și îl strică și pe inginerul Zimnicianu. Da? În ce sens? Păi când s-a înlocuit apatita cu coațita, toți au fost de acord. Numai tovarășul Zimnicianu, din ambiție, ca să nu facă după tovarășul Moroianu. Zicea că nu schimbă până nu-i se aduce grafit. Dânsul joacă după cum îi cântă Lambru. Dumneata ești meșterul Lambru? Aveți ceva de reparat și dumneavoastră? Sau sunteți de la demolări? Nu, îl caut pe inginerul Zimnicianu. Da, chiar. Cine să mă caute pe mine? Nu-i acasă. Ce grădiniță frumoasă aveți? Cine se îngrijește de ea? Cine? Eu cine să se îngrijească? Sunteți singuri? Da, singur. Nepotul meu lucrează, nepoata mea la fel. Auzi tu, ciobăcă, tacâmul și pește congelat. Copiii buni bănuiesc. Nepoții. Bun. Adică, ca un prost, a plecat. Iar fata... Eu însă vreau să le las casa reparată ochi. Pe urmă, o să mor și eu liniștit, dacă nu mor de mola. Uite, firar să fie de jivină. Am avut un hârcioc în grădină. Mi-a spart gardul. Mi l-a mâncat. Da, tovarăș, sunt singur. Vița e altoită? Domnule, ce treabă aveți aici cu noi? S-a întâmplat ceva din cauza noastră? Nimic. Ce se întâmplă? Adevărat. Ce să se mai întâmple din cauza noastră? Ce a fost să se întâmple s-a dus cu ani. Nu mai e nimic, domnule. Eu am venit totuși special de la București. E ceva și cu noi? Nepoată mea. Sărut mâna. Bună ziua! Alexandru Nedelcu. Magda Tuțea. Încântat. Da, și toate astea din cauza acelei nepoate a lui Lambru, nu? Cine v-a spus? Oarecare... Dobrița... Ghenea. Da. Autostopista. O aiurită, să nu o credeți. De ce are tovarășul Zimnicianu dificultăți? Că sunt prea mulți deștepți de aia. Toți umblă să îmbunătățească, care cum. Vezi, dumneata. Și asta nu-i bine? Dacă m-aș apuca să pun și eu la scaunul ăsta un picior în plus, dumneata zici că e bine? Ăsta-i făcut pe 4. Nici pe 5, nici pe 3, pe 4. Dar unii vor să facă 5, că-s mai deștepți și au și un ban în plus. Că îi mai fac schimbări, asta-i. Și acest Zimnicianu, cum se comportă? Se distrează, are prieteni? Prietene? Ai văzut ce prieten are? Bun să-l bage la apă. De ce? De ce? De serios și e, de colțos. Uite-l, săracul. Nu l-a omorât. Am blestemat cu o toie de pomană. Umblă sub pământ, pe unde eu n-am umblat. Dar o să umblu curând. Băiat bun, Zimnicianu, dar n-a avut noroc.
S-a cam înșelat în amor, asta e părerea mea. Data trecută i-au ars o imputație. Trebuia să plătească Lăzăreanu, dar mă rog, Lăzăreanu are sfinți. Acum a fost nevoie de un țap ispășitor, a căzut Zimnicianu. Ce v-a spus tovarășa despre Zimnicianu? Mai e supărată pe el? De ce? A vrut să-i dea pe soră sa de nevastă. Atunci Zimnicianu era în ascensiune, lua prime, era lăudat. Când au început imputațiile, a lăsat-o baltă. Chihaia! Nu mă mai recunoști? Sunt Nedelcu. Nedelcu, da. Ai timp să stăm puțin de vorbă? Dacă e oficial, nu prea. Între foști colegi? Cel de colo, inginerul Matei, i-a suflat iubita lui Chihaia, tocmai când acesta urma să se căsătorească cu ea. A trimis-o la București, care o locuință acolo. Băiat vesel. Toți tovarășii l-au criticat. În special tovarășa Mimi Lăzăreanu, de la cabinet. În schimb, soțul ei, acela de acolo, tovarășul Lăzăreanu, directorul nostru tehnic, a fost foarte mulțumit. Cine e? Inginera Lidia Dumitru. Așa face dumneei pe aspra ca să pară principială. În fond, iertată să-mi fie expresia, este cam cu două fețe. Nu e prea limpede cu tovarășa asta. Casă cu rost n-are, bărbat n-are, una, două, pleacă, te miri unde. Deci nu se știe nimic precis. Se ferește. Dacă nu poate să muște, critică. Permiteți? Aș vrea să vorbesc cu tovarășul. Imediat. Ziua. Tovarășul inginer Nedelcu ar vrea să stea de vorbă cu dumneavoastră. Acum mănânc. După masă. După masă lucrez. Dacă tovarășul are vreo problemă, să mă invite prin direcțiune. Știți, Să rămână. Ne-ați cam ocolit în ultima vreme, tovarășa Lidia. Sunteți foarte scumpă la vedere. Poftă bună. Nu vă rupeți de conducere. Mai treceți pe la noi. vrea să stea de vorbă cu dumneavoastră câteva minute în legătură Pot să mănânc și eu, tovarășe Chiroiu? Se spune că tovarășa Lidia ar fi avut ceva cu Moroianu, sau el cu ea, nu se știe. Nu întâmplător, tovarășa Lidia l-a săpunit pe Zimnicianu, de au mers fulgii. Vă spun eu, tovarășe, l-au băgat la apă de pomană. Ascultați-mă pe mine. Până și prietenul ăla lui, tovarășul Matei, l-a lăsat baltă. Când au schimbat cauciucarea interioară, Zimnicianu a spus că el nu schimbă până nu primește grafit. Asta fiind ideea lui Lambru. Cauți adevăr obiectiv? Nu cunosc. Nu e printre cunoștințele mele. Suntem cum ne văd ceilalți. O leacă mai mult, o leacă mai puțin. Depindem de ochiul celuilalt și el de al nostru. Dar ochiul lui, al celuilalt, cine îl garantează? Nimeni. Ori ești în afară și atunci nu înțelegi mare lucru, ori ești înăuntru și atunci nu poți acționa obiectiv. Totuși, oamenii... Oamenii acceptă situații false, situații poză. Să spunem din comoditate. Zimnicianu, fiind considerat vinovat, se comportă ca și cum ar fi vinovat. Ceilalți văzându-l, ca și cum ei ar avea dreptate. Ăsta e adevărul, tovarășe. Ăsta este adevărul. Mai sunt unii pungași care iau bani ca să angajeze în posturi mai ușoare. A trebui puși la zi și împușcați. Cum, tovarășe, statul cheltuiește milioane ca ei să... Crezi că și tovarășul Zimnicianu? Chiar cred. Adică ce credeți, că tovarășul Zimnicianu nu are nevoie de o para în plus? Dumneata n-ai? Ba da, am și eu. Am. Dar asta nu înseamnă că oricine vine mie cu cioara vopsită... Nu, stai puțin. Dovezi. Dovezi ai? Ce dovezi mai vreți, tovarășe? Ce dovezi mai vreți când instalația stă pe loc? Noroc că oamenii noștri sunt vigilenți. Așa că e corect cum s-a procedat. Chiar dacă unii umblă cu... Cine are dreptate? Și Zimnicianu are dreptate și opozanții lui. Aici nu stimala. Percepi?
Nu, mulțumesc. Fac pariu că sunt trecut în carnetul tău ratat. Sau părăsit. Accept eticheta. Logodnica mea umbla de mult să mă lase. Știam. Dar preferam situația poză că nu știu nimic. Oamenii simpli nu acceptă situațiile poză decât în cazuri extreme, pentru că sunt mai simpli, mai direcți. Noi, îndată ce ne intelectualizăm, căpătăm o pile conformistă. Devenim comozi pentru că avem vorbele la îndemână, pentru justificare. De-aia n-ai să faci nici tu mulți pureci cu obiectivitatea ta. Ai să mergi până la marginea verosimilului, până la un fel de adevăr arbitrar. Și ai să o ștergi acasă mulțumit. Te știu, Nedelcule. Voiai să-mi spui ceva? Nu, nimic special. Lidia, tu știai de ce s-a oprit instalația. Știai, nu? Atunci de ce te-ai repezit la mine? De ce nu mi-ai demonstrat că greșesc? Să demonstrezi? Da, așteptam să o faci. Cui să demonstrezi? Am tot spus și tu știi că am spus. Și nimeni nu a ascultat. Și când am văzut că te repezi și tu, atunci chiar că nu mai conta. Și acum, ce ai de gând să faci? Tu ce ai face în locul meu? Dacă n-ar vedea cineva acum, ar zice că suntem în cea mai mare tandrețe. Și nu e așa? Inginerul Nedelcu, cel care a venit din București pentru control. Am fost colegi de școală. Îți spun asta ca să o folosești împotriva mea dacă cumva îmi ține parte. Doar mi-ai mai turnat, nu? Mulțumesc. Lidia! Lidia! Lică! Lică Tuțea. Cumnatul fugi de acasă. Să plecăm de aici până nu stric toate combinațiile. Ești foarte nedreaptă. Suspect de nedreaptă. Chiar ai observat? Sărmană victimă. Bună seara! Magda, ce-i cu tine aici? Ți-am adus revistele. Da, îți mulțumesc. Dar de ce e bezna asta în curte? A reparat unchiul lumina. Toată ziua repară. Azi ce ai făcut? Nimic. Am avut încheiere de lună. Bine. Noapte bună. Noapte bună. Vreau să spun ceva. Spune. Știu că ai necazuri acum. Ei, spune. Îți spun altă dată. De ce? Spune acum. A trecut pe la mine Mirol Dobrovici și mi-a cerut mâna. Bine. Bine. E băiat bun? Lasă că mai vorbim noi, da? Noapte bună. A sosit un delegat de la București. Pe semne din cauza scrisorii.
Lasă vie. Explică-i. Cuarțita corodează și înfundă sub papele. Dacă e om cu cap, o să înțeleagă. Iar avarea, m-am gândit, a venit de la pompă. Indirect, putea să fie și o cădere de tensiune. Nu. Asta e neglijență. Trebuie să pedepsiți toți cei care au fost la pompă. Cine a fost atunci în tură? Nu știu, se va cerceta. Dar ce afară? La oi cu ei. Nu mai avem nevoie de altă anchetă. Mai trage-mă și tu pe dreapta puțin. Lasă-mă, nu vezi că citește ca să fie și el deștept? Lidia, asta e și ea un exemplar. Acum dă în Zimniceanu ca să facă postul liber pentru un om al ei. Pentru cine? E, greu de spus. Are o combinație mai vastă. De ce l-a criticat ovașa Lidia pe Zimniceanu? Nu l-a criticat, l-a turnat. Asta vrea să ajungă sus. Își mănâncă de sub unghie numai ca să ajungă unde vrea. Inginera Lidia Dumitru, nu o fi. Ați văzut-o. E la centrala termică. Acolo căutați. Mulțumesc. E foarte simplu. Am înlocuit o parte din materia primă, am adaptat din mers tehnologia, rezultatul, producția a crescut vertiginos. Dar de ce ați înlocuit materia de bază? De nevoie. Am găsit una mai ieftină și la îndemână. Dar să revenim la ceea ce discutam. Vă repet, noi am rezolvat odată chestiunea. Bună ziua! Vă salut! Pisi! Da, tovarășul Moreanu, vă Hai ascult. și papa! Da, mamă. Să râd mâine. Haideți. De ce nu mănânci? Lasă. Tovarășul Matei își dă doctoratul și spune că nu trebuie schimbată linia de cuarțită, dar dânsul este mai mult teoretician. Tovarășul Zimniceanu susține asta. Conducerea combinatului știu că a luat măsuri de înlocuirea inginerului Zimniceanu cu inginerul Moroianu. Dar îmi pune o întrebare: de ce șefa serviciului personal și conducerea au aprobat angajarea tânărului Lică Tuțea ca operator chimist, neavând calificarea necesară? Rămânerea în urmă care s-a produs în ultimele luni e legată de o insuficientă exigență.
Să știți că Zimniceanu ascultă. Ce face? Ascultă la radio. Și ce cu asta? Ascultă ce nu trebuie. Ce ascultă? Noaptea când e liniște, s-aude până la mine. Mai clar te rog, că nu... Ascultă ciulnița. Șoprlița. Ia nu vă faceți că nu înțelegeți. Ascultă Europa. Și altceva, ce mai face? Eu cred că e ceva și cu ruinele alea. Doar și un Nedelcu? De fapt, ce doresc să afli de la mine? Mai întâi ce mai faci? Nu n-am mai văzut de... Pilesc. Mă încurc cu femei, joc cărți, angajez stâmpiți pe bani. Radule, n-are niciun rost. Și ce vrei să mai știi? Țin conferințe plicticoase la club. Sunt încadrat în brigăzi culturale. În plus încurc treaba cât pot. Pricepi? De ce vrei să mă ironizezi? N-am nicio vină că m-au delegat pe mine. N-am știut că ești aici, îți dau cuvântul meu. Și acum ai vrea să mă scoți bazma curată. Ești drăguț, Alexandru. Sper că n-ai făcut imprudența să spui cu Ivan Oraș că am fost colegi de școală. Te-am căutat acasă. Nu cumva ai pomenit de licătuțe. N-aș vrea ca bătrânul să știe că nepotul ei a fost cel cu... asta la romoră. Viața lui suntem noi ăștia câțiva. Îmi dau seama. Ei mi-aduc noutăți. Îi mai cer sfaturi tehnice ca să nu moară de urât. Nu înțeleg. Înțeleg. Îmi bat joc și de el, nu? Îmi bat joc și de nepoata lui. Auzi? E luna 6. Radule? De speranțe. E mult? Cred totuși că ar trebui să-mi explici mai îndeaproape. Ah, teoria quarțitei. Descurcă-te singur, băiete. Ești doar ministerial, nu? A. Și dacă vreți să mă dați afară, nu e nicio nenorocire. Cel puțin nu pentru mine. Și nu acum. Da! Așa e just, tovarășe! Cine e vinovat să plătească? Așa e orânduirea noastră. Deci cine plătește e întotdeauna vinovat, nu? Nu luați așa, tovarășul. Dar oricum, cine e vinovat? Și cine e vinovat după părerea dumitale? Asta vreau să aflu. Foarte bine, să aflați. Așa se cade. Să vă faceți datoria, da, corect. Și dumneata personal, cine crezi că a greșit? Eu personal cred că cine lucrează bine nu greșește. Sau oricum, greșește mai puțin. Da. Asta de când Mai concret. Avem la dispoziție mijloace pe care nu le-am avut niciodată. Trebuie să le folosim cu grijă. Eu așa consimt. Și cine n-a folosit Depinde cu și grijă? de conștiința umană. Două fete laborante din fața tuturor să vă arate cum se face proba de laborator. Un produs la analiză. Mesia, poftă bună. Deranjez dacă mănânc și eu cu un tovarăș de la centru? Vă rog, poftiți. Mulțumesc. Toți suntem oameni ai muncii, nu? Asta așa e. Am adus și șervețele. Un moment. Barem Lăzăreanu pur și simplu nu se mai deslipește de uzină, parcă s-a însurat cu ea. Cine e Lăzăreanu? Ei, cum cine? Soțul meu, permiteți, vă rog. Și treaba asta vă deranjează mult, presupun. Bineînțeles. Aveți familie? E totuși o necesitate socială. O scuzați, am un cuțit la mine. Nu putem rupe din pâine așa. Sunt însă unele tovarășe pe aici care se descurcă și singure. Tovarășa Lidia Dumitru, de pildă. Vă place și dumneavoastră tovarășa Lidia? Nu în mod special. E nemaipomenită. Are un talent special de a intra sub pielea bărbaților. Moroianu a căzut fulgerător, iar Lăzăreanu meu era să facă și el gata o pasiune pentru ea. Noroc că am prins de veste la timp și m-am adresat cui trebuie. De Purcel?
Bărbații sunt groaznici când cad în cursă. Nu prețuiesc devotamentul, seriozitatea. Eu cunosc pe tovarășa Lidia de la Buzău, că era orfană și crescută de suflet, dar s-a ridicat. S-a ridicat că a făcut o gălăgie și n-a lăsat pe nimeni să se apropie. No, eu cred că are ea ceva pe conștiință. Cum? Are ceva pe conștiință. Eu cred că ea tresare noaptea în somn. Da, sunt sigură. Și tovarășul ăsta Zimnicianu a venit aici ca să prindă puțin teag și să se fâlfie, uite așa, pe aceea. Păi, eu cred că trebuie să aduceți pe cineva mai serios, tovarășe inspector. Da, fi mai blazonul nostru, obrazul nostru scos în lume, purtând chiar și peste hotare. Un băiat de la transporturi a văzut-o făcând semne unora de pe un remorcher. De ce? Nu știu. Eu am încercat să aflu. Zic unii că ar avea fel de relații suspecte și că mai duce vești. Nu se știe bine. Ar fi cazul să cercetați. Să cercetați. A urmărit-o odată un băiat, Chițu. S-a ținut după ea cu bicicleta. La un moment dat parcă a intrat în pământ. Pur și simplu dispare. Ce-i asta? Mi-a adus întâmplarea. O întâmplare
norocoasă. Da, nu și pentru mine. Ce dorești? Sunt în orele mele libere, așa că te rog. Dar nu e vorba despre... Nu, știu că ai un carnețel cu steluțe și cu cerculețe, unde suntem toți trecuți grămadă. Vrei să știi ce am mai făcut? Am dat planurile fabricii pe mâna unor... Le-am aruncat în Dunăre. Nu mă crezi? Poți să te duci, să le scoți. Pare rău că v-am profanat refugiu. Serios? Nu-ți pare. Acum te pregătesc să profanezi și mai mult. Salut! Stați puțin. Efectiv, dacă știam că... Ai aflat că am întâlnire cu cineva, nu-i așa? Cam așa. Dar... N-ai greșit. Aveam întâlnire cu cineva. Cu cine? Frumoasă mașină. O aveți de la... Frumoasă cravată. V-a spus-o în cinstea mea? Ați fost măritată? Cred că da. Fericită? Sigur. Poți să treci 3 steluțe în carnețelul dumitale la capitolul fericire. Că am văzut la stele... Totuși, după câte văd... Tovarășa Dumitru, te rog să mă ajut să pun situația în termeni corecți. Dumitale ți se plătești și ore suplimentare? Prezența dumitale mă răsplătește suficient. Cu asemenea declarație, ancheta are cele mai mari șanse de reușită. E bine să mergi pe jos. Nu mai e mult până în centru. Da. Sărut mâna. Cu depășirile înregistrate în perioada care a trecut din acest an, energeticienii de pe Valea Sebeșului, care asigură exploatarea hidrocentralelor de la Gâlceag, Șușac, Sascior și Petrești, cu o putere totală instalată de peste 350 MW, au majorat 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bună seara. Bună seara. Vă rog să mă iertați. N-am știut că v-ați și culcat. Deranjez? Dar care împrejurări datorez o vizită atât de... Tovarășii Nedelcu, Zimniceanu nu trebuie iertat. El a mai dat de un buclu când a avut niște materiale neasigurate. Și numai datorită soțului meu nu s-a produs o pagubă mai mare. Vă rog să-mi permiteți. Să-mi dau haina jos ca să nu se boțească. Soțul meu e un om cu adevărat extraordinar. Un om excepțional. Nu spun asta pentru că e soțul meu, nu. E harnic, conștiincios. Toată lumea îl apreciază. Își face datoria până noaptea târziu. Poate chiar prea târziu. Iar eu sunt singură. Foarte singură, tovarășe Nedelcu.
să mă scuzați că nu mă pot abține. Eu aș fi vrut o altă viață, cu oameni mai subțiri, nu știu, cu cercuri mai înalte. Vreau și eu pe cineva care să mă aprecieze, să se gândească la mine, să mă înțeleagă. Aici nu se mai poate trăi. E orașul așa de mic, toată lumea te bârfește. Nu spun că tovarășul director Băcescu este un om corect, de treabă, dar e unilateral. Nici nu știe să se poarte cu o femeie. Aici se pierd până și bunele maniere. Se pierd. Numai un bucureștean ca dumneavoastră... Da. Nu știu ce. Mi s-a făcut frig. Uitați ce mână rece am. Pardon. Nu, cred că trebuie să vă întoarceți. E târziu. Mi se face rău de la o vreme. Nu știu ce. Trebuie neapărat să mergeți acasă. Te rog să mă lași să-mi revin puțin, da? Nu e cazul. O să vă conduc la o farmacie dacă o să fie necesar și o să vă reveniți. Vă rog. Da. Îmi pare bine că sunteți așa de categoric. Dintr-o bucată, cum s-ar spune. Așa trebuie să fie un bărbat adevărat. Mersi. Sărut mâna. Sărut mâna. De ce nu mă lași în pace? Convoacă-mă la conducere, dau o declarație și termina. Place și mie locul ăsta. Sărut mâna. Bun. Și? Despre ce vrei să mă chestionezi? Da, despre nimic special acum. Totuși vrei să știi ce fac aici. Știu foarte bine. Respirați. Și de ce vii să-mi iei aerul? Pentru că vreau să respir și eu. Vă respir pe dumneavoastră. E oricum mai plăcut decât amoniacul, nu? O mască de gaze rezolvă totul. Te-am văzut, erai foarte nostim. Se vede că n-ai purtat niciodată o mască. Spre deosebire de dumneata care o porți tot timpul. Dacă vrei să rămâi pe moșia mea, trebuie să semnezi armistițiu. Și care ar fi moșia dumitale? Și acolo? Acolo n-ai dreptul să pătrunzi niciodată. Dar cine are dreptul? Nimeni. Cândva pictam? Mă pictezi?
Alo? Alo? Ce fel de om e inginera asta Lidia Dumitru? Tovarășa Lidia, o persoană cam ciudată. Nu s-a înțeles nici cu bărbasul. L-a lăsat. Dar nici cu alții. Poate că asta o face să fie prea închisă. Este o femeie nemulțumită tot timpul. Cred că e fericită numai când se urcă la volan. Că nu mai vede nimeni până combinat și dispare tot timpul. Nu știu, să fi ducând ea pe undeva. Secolul XV. Te pricepi? Prea puțin. Aici un tunel de apărare, care se pare ducea până la Dunăre. Se apărau. Aveau și ei tunelele lor. Vrei să spui că nu se poate trăi tot timpul la suprafață? Nu ești totdeauna în siguranță. Ești expus. Dar cine te atacă? Să zicem, soarele. Fiecare își are invaziile lui, evul lui mediu, amintirile lui. Chiar îți convine să fii văzut mereu în mașina mea? Pe dumneata te deranjează? Știam că ești în anchetă. Aha. Asta era. E adevărat. Ce cauți aici? Nimic. Am venit să văd. Ce să vezi? Ceea ce vedeți și dumneavoastră. Nu-i nimic de văzut aici pentru tine. Hai, du-te. Lasă-mă. Du-te la joaca ta. Asta e joaca mea. Domnișoara Lidia era pe aici. Cu mașina și cu inginerul acela de la București. Se plimbau. Vă e rău? Să știți că aerul nu-i sănătos aici. Să știți că eu nu spun la nimeni. Ce să spui? Magda, adică nici când v-am văzut pe stadion nu i-am spus. Ea e proastă și plânge. Ascultă, Lica, dacă tu ți închipui Așa că... sunt toate femeile. Tovarășa Lidia e mai altfel, mai bărbătoasă. Pe cinste că vă potriviți mai bine. Magda, săracă, ce studii are? Tu nu înțelegi că eu nu am... Hai și afară. Lasă-mă în pace și nu mă supăra. Dar eu cu dumneavoastră voiam să stau... Eu cu dumneavoastră vreau... Eu ziceam că... Hai, ieși, te rog să ieși. Aici e locul meu. Lasă-mă singur. Unde e masa de seară? E o invitație? Deci? Este foarte bun vinul la voi, ieftin, de murfătlări. Bună seara. Să rămână. E fascinat? Foarte bine. De altfel și pe mine. Dacă n-ai fi un detectiv profesionist deghizat... Nu știu care dintre noi se deghizează mai mult. Bună seara. Bună seara. Mulțumesc.
Am făcut și eu meseria asta la 15 ani. Picoliță? Serios? De ce aș glumi? O experiență tristă, bănuiesc. Nu singura. Un muș de vacă. Bună fată, tovarășa Lidia. Să o pui la rană când te tai. Nu te mai vindeci. Opa, o să fie o seară foarte interesantă. Salut, salut, salut. Ai mai văzut așa, frate? Să vezi ce urmează. Ce nu-l cunoști? Papagal. Îl cunoști bine pe inginerul Zimnicianu. Ce fel de om? Eu mai greșesc cu oamenii. Pe fostul meu bărbat l-am confundat cu un galant, îndrăgostit. Iar pe dumneata cu un om de lume. Iartă-l. Știu, în loc să tot chestionez, ar trebui să încerc să fiu fericit. În orice caz ar fi mult mai simplu. Nu se poate trăi numai cu suspiciune. Stimați consumatori, vă invităm la dans! Să rămână mea cors, te rog mie dansul Pare rău, acesta. dansul e cedat. Hai, Lasă-mă! Stai jos. Adică nu. Hai să dansăm. Hai. Evoluăm, nu-i așa? Ancheta înaintează. Progresăm. Evoluăm, adică progresăm, nu? Facem nota, da? Magda,
Magda! Mi-ai nenorocit nepoții. Asta ai făcut dumneata. Eu? Pe fata aia ademenit-o. Ei promis că te însor cu ea. N-am ademenit-o. Nu i-am promis nimic. Te iubește ca o năroadă. Cap sec. Ar fi trebuit să-mi închipui în loc să stau și să repar broaște. Iar derbedeul de Lică nu mai vrea să muncească, nu mai vrea să învețe nimic. De ce? Vrea să fie ca dumneata. Mi-a spus că nici dumneata n-ai ascultat ordinele direcțiunii, ai făcut cum te-a tăiat capul. De-aia a venit iarăși ancheta. De ce nu mi-ai spus că tocmai Lică al meu e cel cu pompa? E cel ascuns, că trebuie să fac din ei oameni, auzi? Oameni! Tu chiar crezi că eu nu mi-am făcut treaba de leneș? De bețiv, de încăpățânat? Asta crezi? Ha? Asta e învățatul de la mine. Dar de ce nu înveți, mă? Ce e asta? Ce e asta? Liniște! Ce v-a apucat? Ăsta e fluxul tehnologic al granunelor. Zi ce intră pe aici. Cuarțita. Nu! Nu cuarțita. Că dacă intră cuarțita, înfundă sub apele și în 6 luni corodează instalația. N-am băgat cuarțită peste tot, fiindcă știam eu ceva, fiindcă am calculat, fiindcă am studiat. Nu de leneș. Nu că am vrut să-mi fac de cap. Nu pentru că puțin mi-a păsat de instalația asta de care și-au bătut joc niște aiuriți, chiar mai aiuriți decât tine. Pricepi? Acum pricepi? Cască ochii. Cască ochii aici că e muncă. Când eram de vârsta ta nu citeam romane ieftine. Pricepi? Nu fugeam de acasă. Prost mai ești, mă. Lică? Lăsați-l pe Lică. Și-o pierde vremea cu cititul, dar nu face rău nimănui. E băiata întâia. Mie mi-am împrumutat toată geaca când am fost la o întâlnire. Dar cu pompa cum a fost? Cu pompa? A dormit. Dacă citește toată noaptea, v-am spus doar. Mă simt ciudat de bine cu tine. Și eu. Probabil însă că ne înșelăm amândoi. Nu. Mă gândesc uneori la tine, așa, pe neașteptate. Chiar și ziua. Mă întreb dacă noi... Și eu, Alexandre. Mă întreb cu ce te alegi de la viață dacă anchetezi mereu. Nu știu. Poate că o clipă ca asta. Dar nu e adevărat. E doar o încercare. Nu. Sunt clipe pe care le trăiesc toată. Dar nu se poate. Nu vrei să recunoști că nu se poate. De ce n-ai încredere în mine? Vreau să te cunosc. Să-ți cunosc viața de până acum. Serios? Vrei să cunoști viața? Da. La ce ți-ar folosi? Nu știu, poate că... Doresc să mă prinzi. Asta e tot. Nu te mai juca, domnule inspector. Și nu te mai mistifica. Lidia, te rog. Te prețuiesc într-o anumită măsură pentru că vrei să fii principial. Și pentru că ești slab. Și pentru că ești grav. Și pentru că ești delicios. De orb. Lidia, eu... Să nu mă mai cauți. Ai făcut destulă anchetă cu mine.
Sunt foarte curios. Ce politică veți face? Sunteți cu planul și cu noi toți sau cu... Sunteți cu tovarășa Lidia și cu mine? Cu mine contra lui Zimnicianu? Ori vreți și cu Varza însă și cu Slenapol? Să știți că dacă vreți să-l spălați pe Zimnicianu de orice vină, atunci... Uitați! Uitați progresul realizat. E trecut în procesele verbale. Întrebați-l pe tovarășul director Băcescu cât ne-a frământat. Dânsul e un om dintr-o bucată. S-ar putea ca totuși undeva să fie o eroare. Tovarășul Băcescu cred că nu greșește. Nici atâția membri COM. Dumneavoastră chiar credeți că există oameni care nu greșesc? Dacă atâția tovarăși au considerat... Scuzați. Ce tot scormonești, frate? Să spun eu cum stau lucrurile. Combinatul se ținea într-o aripă. Plan ioc. Muncitorii nu-și luau lefurile. Voie să iasă în stradă. Lasă-le aici. Te rog. Mersi. Am umflat eu cifrele cât am putut. Dacă n-am mai putut... Nu, mulțumesc. Am schimbat materia primă. Ce-o fi peste un an, doi, Dumnezeu cu milă. Ai de gând să-l dai jos pe Băcescu? Ești naiv. Ai tras cu urechea. Doamnă cu aer de București. E, află că o să ți se înfunde. Pe Băcescu îl previn eu. Da, îi spui că ai fost noaptea la mine cu intenții dubioase. Și cine o să te creadă? Toată lumea te-a văzut cu creatura aia. Cine trebuie o să mă creadă? Am să spun atunci că m-ai ademenit la camera de oaspeți. Adevărul gol-goluț, nu? Intenții dubioase. Intenții dubioase. Aveam nevoie de un om. Un om adevărat. Ce se mai întâmplă acolo, tovarășe Nedelcu? Mi-au ajuns câteva lucruri ciudate la ureche. Mai lăsați-mă o zi de o toașă, Milentie, și am să vă comunic părerea mea. Bine, să știi însă că până atunci trebuie să mă lupt aici cu diverse alte păreri. Eu aș crede că nici tovarășul director Băcescu nu e străin de această cauză, pentru că îl susține pe inginerul Oameni Moroian. care au început să se agite și vor să... Cu mine de ce nu discutați nimic? Despre ce? Despre problema asta a noastră, despre tovarășul inginer Zimnicianu. Da, spuneți. Să știți că inginerul Zimnicianu este totuși un om dintr-o bucată, un om și jumătate. Îl cunoașteți de mult pe inginerul Zimnicianu? Să vedeți, așa direct nu-l cunosc pentru că nu lucrez în secția dumnealui, dar pe omul de treabă îl cunoști dintr-o ochire. Și eu ce fel de om sunt? Dumneavoastră? De unde să știu eu? Așa, dintr-o ochire. Pe mâna cui ați încăput? Toată nădejdea era la dumneavoastră, tovarășul Nedelcu. Da, tot vorbim și iar vorbim despre avaria asta. Dar dați-mi și mie voie să vă pun o întrebare. Ciao, bambino! Azi faceți o anchetă, a mai fost una, o să mai fie alta. Dar aici avem activitate. Trebuie să mai și muncim. Ce faci? Îmbunătățești pompa lui Zimnicianu? E mai util decât să umbli după 7 vinovați, nu? Ei? Ți s-a înfundat geometric, Alexandre. Orice soluție dai, ți se înfundă. Orice da sau nu, e legat de altele. Spui da despre fostul tău coleg
este egal complezență. Spui nu este egal rivalitate, invidie. Spui da și nu este egal împăcitorism. Spui da, sare Moroianu, spui nu, sare... Și ce vrei să spun atunci? Tu știi ce e o pârghie, Alexandre? O pârghie. Suntem amândoi ingineri. Ce e aia, o pârghie? Tu nu poți să crezi ce spune A despre B pentru că nu crezi în A. Fiindcă despre A a spus niște lucruri C în care de asemenea nu poți să crezi de tot. E nevoie de un punct fix. Ca la pârghie. E nevoie să crezi în cineva. În 1, în 2, în 3. Să crezi fără condiții. De-aia te-ai încurcat, Nedelcule. Oamenii au lumini și umbre. Eu am fost izbit ca nimeni altul. Cu toate astea mai sunt lucruri și oameni în care eu cred. Uite, de exemplu, cred chiar și în inginerul Matei, deși mi-a devenit femeia. Îl urăsc. Dar cred în capacitatea lui tehnică. În valoarea lui, dacă vrei. Fără o pârghie, fără un punct fix, nu se poate trăi, dragul meu. De ce nu vine Zimniceanu să-mi spună ceva? Colegul nostru. De ce se ascunde tot timpul? Tocmai pentru că el crede în tine. Crede. Deși acum umbli să-i acaparezi iubita. Cum asta? Cine e iubita lui? Nici măcar asta a nețulcat-o? Inginera Lidia Dumitru. Sunteți nebuni. Te prețuiesc într-o anumită măsură pentru că vrei să fii principial și pentru că ești slab, pentru că ești grav și pentru că ești delicios, de orb. Cred că avaria a avut cauze multiple. A contat desigur și neatenția tânărului operator Licătuță. Dar oricum, avaria s-ar fi produs. Deoarece s-au adus unele modificări arbitrare procesului tehnologic, fără o bază științifică serioasă, pentru a se obține unele reușite spectaculoase. Dar cu ce preț? Și mai ales cu ce riscuri? Pentru viitor? Pentru funcționarea pe termen lung a instalației. Acum au început să apară efectele secundare, așa cum ni s-a semnalat. Sunteți deci de părere că, în general, nu trebuiau aduse acele îmbunătățiri? Ba da, dar trebuia oricum mai întâi respectată riguros tehnologia curentă și nu mers la orice risc. Da, dar rezultatele? Nu reprezintă decât un avânt momentan. Eu cred că suntem mai îndreptățiți să așteptăm rezultatele de durată, subliniez, de durată, de la liniile care au respectat tehnologia prescrisă, așa cum este una din liniile inginerului Zimniceanu. Dar de unde puteți anticipa dumneavoastră care va fi situația pe termen lung? Asta este părerea mea de specialist. Mi-ați cerut-o, v-am dat-o. N-aș vrea să uitați că ați vorbit aici de probitate profesională. Trebuie-ți dovezi. Uzura prematură este cea mai bună dovadă. Înseamnă că și cei care au aprobat la județ modificările tehnologice au greșit. În unele cazuri, poate. Iar inginerul Zimniceanu, când s-a alăturat cu celelalte linii hotărârii voastre, a avut nenorocirea să demonstreze că el avea dreptate. Sunteți colosal, pe cuvântul meu. Noi știm însă cum stau lucrurile. Mai sunt și alte dedesubturi. Tovarășa inginer Lidia Dumitru, când vă șoptea la ureche... Asta este ceea ce sunt obligat să conchid. Ăștia de la conducere sunt cu toți o gașcă. Se acoperă unii pe alții. Nu de salariile noastre le pasă, ci de primele lor. Au să vă distrugă. Vă plimbați? Vă plimbați? Hai
să ne arate tovarășul unde erau plecările așa zis suspecte ale tovarășei Lidia. Da, poftiți. Zău? Nata, ești mereu neîncrezător. Acum hai să te convingi. Hai cu noi. Nu prea văd nimic. Înțeleg. Nu, haideți, poftiți. Hai. Stai. De ce? De ce asta? Nu te apropia! Nu trebuia să faci asta pentru nimic în lume. Criminalule! Lidia, am vrut să te dezvinovățesc, să te apăr! De cine? De ce? Pentru că acum te cunosc. Știu cum ești. Vreau să te arăt curată, în fața întregii lumi. Dar nu înțelegi că n-am nevoie de asta? Ești funcționar sau securist sau ce ești? Aveam locul meu. Ce-ai făcut? Ce? Te-ai violat. Nu te apropia! Nu te apropia! Lidia! Nu mai vreau să te văd. Au, pleacă! Domne Delcu! Domne Delcu! În ce ați intrat, Veniți, domne, nu vă mai duceți. Veniți, ajută-l, ajută-l. Extraordinar. Lăsați-o, Tovne Delcu, că-i nebună. Ia uite, frate, și pantof acum așa. Și a dovedit cu aceasta că favorizează pe considerente de colegialitate. Dansând amețit în local, tot timpul în preajma ei, cu mașina peste tot. Ia uzi. Păi nu v-am spus? Mi-a făcut și mie curte. Dar cu mine nu i-a mers. Eu fi mers cu altele. Cu asemenea delegați care ademenesc tovarășele noastre în camera oficială, nu se poate Și la care tovarășa Lidia Dumitru i-a strigat: "M-ai violat, criminalule!" Astfel de inspectori care ponegresc realitățile noastre, rezultatele unui combinat întreg, punând sub semnul întrebării munca plină de abnegație a atâtor oameni numai pentru a-și rezolva neprincipiale probleme personale, ar trebui deferiți justiție.